Timp de câteva secole, o boală mortală numită variola s-a răspândit printre oameni, provocând apariția unor coșuri pline de puroi galben pe tot corpul. Unii oameni bolnavi au orbit și mulți alții au murit. Cei care au supraviețuit bolii au rămas în general cu cicatrici adânci. În secolul al XVIII-lea, în Anglia a avut loc o epidemie uriașă a acestei boli oribile, dar un crescător de vite, pe nume Benjamin Jesty, a observat că o boală ușoară care îi afectează vacile, numită variola bovină, seamănă foarte mult cu variola, care era contagioasă și mortală. El a observat că variola bovină poate afecta și oamenii, dar într-un mod mai puțin grav decât variola. Interesant este faptul că nici fermierul, nici lăptăresele care fusese reinfectate anterior cu variola bovină nu au contractat niciodată oribila variolă. Cumva, infecția cu variola bovină i-a protejat. Această observație l-a inspirat pe Jesty să încerce să-și protejeze familia în același mod. I-a infectat pe toți cu variola bovină și a funcționat. Nici unul dintre ei nu a avut vreodată variolă. Câțiva ani mai târziu, un medic pe nume Edward Jenner a continuat descoperirea lui Jesty. El a vrut să demonstreze teoria că vaccinarea împotriva variolei bovine poate proteja oamenii de variolă. Așadar, a luat puțin puroi din rana unei lăptărese infectate și a pus-o pe o tăietură a brațului unui băiat. Câteva zile mai târziu, când Jenner l-a expus pe băiat la virusul variolei cumplite, acesta nu a făcut boala. La fel ca Jesty și ca lăptăresele, corpul băiatului învățase cum să lupte cu boala. Noi spunem că a devenit imun la boală. Acesta a fost un pas foarte important în dezvoltarea vaccinării. De fapt, cuvântul vaccinare inventat de Jenner provine din cuvântul latin pentru vacă, vaca. În urma experimentului lui Jenner, vaccinurile împotriva variolei au început să fie produse în cantități mari. Milioane de oameni au fost vaccinați în fiecare colț al lumii. În 1980, Organizația Mondială a Sănătății a anunțat că variola a fost eradicată. Astăzi, nu mai este nevoie să folosim vaccinul antivariolic, deoarece virusul nu mai circulă. Această poveste este un exemplu despre cum pot ajuta vaccinurile în lupta împotriva bolilor infecțioase. Datorită descoperirii lui Jenner, am scăpat de variolă și acum ne străduim să eradicăm alte boli infecțioase, cum ar fi poliomielita.